Fă cunoștință cu sistemul de depozitare PAX. Pe cât de simplu este numele, pe atât de complexe și cool îi sunt soluțiile. Sistemul PAX este soluția de dressing în care ai totul la îndemână, iar înăuntru, compartimentarea este la fel de versatilă ca tine. Haine de oraș aranjate frumos pe umeraș sau tricouri de la vedere, eșarfe multe sau șosete colorate care, să fim sinceri, rămân atât de des fără pereche și au nevoie de compartimentul lor special. Haine pe care le porți mereu sau cele pe care nici nu mai știi de ce le-ai cumpărat. Toate întrebările își găsesc răspuns și toate ideile își găsesc măsura potrivită cu accesoriile variate și utile ale sistemului PAX. Intră la noi pe site și joacă-te în sistemul de configurare până îți creezi dressing-ul perfect pentru tine. Îți oferim garanția produselor timp de 10 ani și, dacă ai nevoie, și o mână de ajutor la asamblare și livrare. În plus, am dezvoltat recent un sistem de planificare remote prin care te poți programa pentru un call cu unul dintre consultanții IKEA, care să te ajute să îți creezi dulapul sau dressing-ul de vis. Spor la organizat!